face ferma mea? Că da, am și ferma. Prima dată ce mai fac prima dată cred că ei fac bine din câte văd aici. Da, din câte văd fac destul de bine. Se pare că se joacă. Da, se joacă. Mamă, ce frig e. Nu recomand să stați afară. Ăla nu prea mă place. Hai să ne ducem. Ce face găina? Lasă-ne. Ce face găinile astea? Al doilea câine. Păi, din câte vezi el se stă în casă. Rețușca, păi, uite ce face. Da, îi place zăpada. Găinile fac destul de bine, din câte văd. Oile. Păi oile stau ca goloanele. Stați că mai avem un animal de văzut. Hai să vedem ce mai face. Uitați ce mai face ultimul animal. Nu recomand să faceți ce fac eu. E prea frig afară, deci... Dar eu sunt făcut pentru frig, apa. Chiar dacă... Chiar dacă e...